cine spune că nu putem slăbi atât cât ne propunem? Ei bine, o să vă dau un exemplu foarte frumos pe care îl avem noi la sală. A venit împreună cu soțul ei și oarecum să zicem că va fi o mică concurență între cei doi, pentru că amândoi își doresc același lucru, să slăbească și să aibă rezultate cât mai bune și mai rapide. Într-o săptămână, persoana pe care o veți vedea în câteva clipe a reușit și a slăbit 4,5 kg, ceea ce este foarte mult. Ba da, tu! Se uită la noi și zice așa, că nu eu, ba da, tu, Anita. Ideea este că lucrează cu personal trainer, are alimentație, o verificăm, o alimentație corespunzătoare, pentru că trebuie să slăbim. În fiecare zi este foarte conștientă și ne trimite ceea ce mănâncă, ca să o putem și verifica, să fim siguri că își respectă alimentația corectă. Este foarte ambițioasă. Suntem în a doua sau a treia săptămână acum? A treia săptămână. Rezultatele se văd în fiecare zi, în fiecare săptămână, ceea ce este foarte bine. Așa că îți dăm o diplomă pentru rezultate deosebite. Nu avem o lună de zile și am început să slăbim. Are o rochiță pe care a luat-o, sau fustiță, a luat-o recent pe ea, a văzut că este ok, că îi vine bine, pentru că înainte nu puteai să suporți, nu? Avem rezultate, suntem foarte mândri de tine, de aceea vrem să continui la fel de mult. Avem și o poză trimisă chiar de clienta noastră, înainte și după. Vreau să vă arăt peste o lună de zile și până atunci sunt sigură că rezultatele vor fi mult mai spectaculoase. Așa că îți urăm mult succes în continuare. Mulțumesc. Și dăm voie să te felicit. Mulțumesc!